am să te împușc! Așa cred! Nu aveți țigări? Nu face nimic, alerg până la tutungeria din colț și vă cumpăr. Mulțumesc! Știți, îmi vine foarte greu să vă împușc. Da, uneori se mai întâmplă. Aveți dreptate. Pistolul meu e foarte murdar. Dar nu face nimic, vi-l curăț din câteva mișcări. Nici nu va trebui să așteptați prea mult. Dacă doriți, vă pot și fredona ceva în tot acest timp ca să nu vă plictisiți. La Londra, domnilor, ce aer, ce splin, ce străzi, ce confort, ce lume bună, ce metrouri, ce mirodenii din import. Portarii toți știu să se poarte, nu vezi o scamă pe peron, nu vezi un câine fără zgardă, nu vezi un domn fără baston. Cred că încep să mă atașez de dumneata. Deși nu prea mai am gloanțe. Nu trebuie să fiți trist, vă dau eu câte doriți. Ce știi tu despre mine? Ce știi? Sunteți cei mai triști călători prin ploaie. Trage în mine! Îi spuneam, trage în mine! Sunt aici, pe acoperișul orașului. El trăgea și săgeata lui mă lovea în picior. Eu îmi gândeam, mai trage o dată. El trăgea și mă nimerea în urmărul stâng. Eu scoteam săgeata. Alergam după el. Eu dădeam. Și îi spuneam, ai greșit, mai încearcă o dată. El mă privea cu ochii rugători, mă vedea furios și înrăit. Și încorda arcul și mă țintea în urechea stângă. Minciună! Strigam eu, o mare minciună! Oare nimeni nu mă poate nimeri în inimă sau în frunte? Alergam, îl prindeam de piept cu mâinile mele negre și îi urlam în ureche, bastardule! Uită-te la mine când mă lovești! Apucă cu putere coarda arcului tău și țintește-mă în inimă! El mă săgeta cu mâna tremurândă, iar vârful săgeții trecea pe lângă mine, înfigându-se în inima calului meu, pe care îl iubeam și care nu era vinovat cu nimic. Corabia se scufundă. Există un oraș pe care nu l-a construit nimeni. Sunt străzi pe care nimeni n-a trecut niciodată. Sunt uși care n-au fost atinse. Sunt ferestre prin care nu se poate privi. 100 de șezlonguri stau înșirate inutil de-a lungul falezei. Niciun cuțit n-a fost ridicat în aer. Telefoanele publice încă n-au funcționat. Nu s-a auzit încă niciun sunet. Nici o piatră nu s-a rostogolit de pe munte. Dar ori de câte ori notătorul se apropie de țără, se sperie și se întoarce în larg. Auzit? Și murdar, cu ochii injectați. Câinele! Numai câinele! Orașul se mai plimbă pe străzi. Se gândește, ce urât
e orașul cu un singur câine. Ce urâtă e lumea care naște un singur zeu mort. Câinele se apropie de gura mea, aproape plângând, și îmi zice: trezește-te, bestie umană! Trezește-te, făcătură! Nu vezi că se lasă frigul? Nu vezi? Mai ar trebui să facem o revoluție a tristeței. Noi, călătorii prin ploaie. Neagră, amară și vindecătoare? Eu tăceam, el dispera. Dăm bucata de pâine. Hai, dăm bucata neagră de pâine și te voi binecuvânta pe creștere. Eu tăceam, el se înfuria. Dăm coșul de pâine, dăm cocile, dăm firmiturile, dăm ceva! Eu tușeam, mă durea pântecele de cât mâncasem și aș fi vrut să-i o spun. El plângea. Nu mai am liniște. Nu mai am zile cu soare. Dăm măcar un singur grăunte din acela care face pâinea. Eu scoteam grăuntele dintr-un buzunar. Îl arătam în palmă. Îl vezi? Îl vezi? Îl vezi? Îl aruncam între dinți, îl mestecam răutăcios. Gata! Eu sunt automatul de limonadă. În sfârșit am ajuns la conștiința de sine. Sunt vie, domnilor. Nu râdeți. Prin meditații și exerciții subtile am ajuns ceea ce sunt. Am o singură întrebare. Este adevărat că în partea opusă a străzii se află o gaură neagră imensă, care înghite mii de ace cu cămălie în fiecare secundă? Această întrebare mă tulbură. Poate că mai sunt lucruri pe care nu le înțeleg eu, domnilor. Am avut o copilărie grea. Domnișoară, dăm voie să spun o poveste tristă. Astăzi, nu am prea făcut. Tu trezise salteaua sub mine și eu tot la adevăr bine și frumos mă gândeam. Fereastra deschisă, hainele încuiate în dulap, în fața cărților mici, ca niște pietricele, mă gândeam la soldatul nefericit, tăiat la deget. Mă gândeam la singurătatea cuiului bătut în perete. Lucrurile își veneau încet, încet în fire după întârzirea cu care mă gândisem la ele. Își cercetau rănile. Se numărau unele pe altele. Dușmanii mei mureau în paturile lor unul câte unul de bătrânețe. Și eu, tot la adevăr bine și frumos, mă gândeam. Corabia se scufundă. Da, dar se scufundă încet. Se scufundă mai încet, dar până la urmă totuși se va scufunda. Asta e o corabie care se scufundă mai încet, dar până la urmă se scufundă.
Ia. Se scufundă prea încet. Corabia se scufundă încet. Și noi ziceam, și ce dacă se scufundă corabia? Ce mai ziceam? Orice corabie se scufundă. Și ne strângeam mâinile și ne luam rămas bun. Dar corabia se scufunda atât de încet, încât după 10 zile ne priveam rușinați, noi cei care ne-am dat mâinile, și ziceam, asta e o corabie care se scufundă mai încet, dar până la urmă se scufundă, ia. Dar corabia se scufunda atât de încet, încât peste un an de zile încă ne mai priveam rușinați, noi cei care ne-am dat mâinile, și ieșeam în fiecare dimineață, măsuram apa. Nu mai se scufundă încet, da, sigur. Dar corabia se scufunda atât de încet, încât după o viață de om, încă mai ieșea unul câte unul. Vedeam cerul, măsuram apa, scrâșneam din dinți și ziceam, asta nu e o corabie. Asta e o... Asta e... Ar trebui să facem o revoluție. Ar trebui, da. Noi, călătorii, Să mășăluim pe străzile unde, cu bocanci mulți. Ar trebui să facem o revoluție a tristeții. să punem pe umeri. Noi, călătorii prin păi, Baricade uriaș. ar trebui să fim ca niște adevărați călători. La Londra, domnilor. Hai, ce splin, ce străzi, ce confort. La Londra? Ce lume bună. Ce mirodei din import, portarii toți știu cum se poartă, nu vezi o scamă pe căron, nu vezi o câine fără zgar, nu vezi un fără bason. La Londra. Vezi un câine fără zgar, nu vezi un om fără bason. Cred că am să te împuși, Am să te împușc, așa cred. Hai, nu aveți țigări. Am venit până la aduți în găsea, voi și vă unde. Există un oraș pe care nu l-am construit. Aveți dreptate, Străzi mai am pe care nimeni n-a văzut. Sunt. Trezise salteaua sub mine și eu tot la adevăr bine și frumos. Există un oraș pe care nu l-am văzut. Sunt străzi pe care nu l-am văzut. Ar trebui să... Adevăr. Sunt uși care n-au văzut. Bine și frumos. Străzile bune! Câine ar trebui să mă latră încet. Ham, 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 ham.